Bun, hai să vă arăt cum se verifică nivelul la ulei la un Volvo XC60 din 2016. Cheia, băgăm cheia în contact aici, ținem apăsat câteva secunde, am lăsat când s-au prins toate becurile. Acum de aici dăm ok. Așa, sucim până când, uitați aici, nivelul ulei, dăm ok și vedem nivelul la ulei. Dăm ok sau ieșim pe bec, așa.